Ce faci tu acolo? Fac și ciocolacul. Hai, să știi, mami. Așa, una e suficient. Punem capacul. Da. Ok, acum zahăr. Mai ai zahăr acolo? În cutie? Da, păi aici. Ok. Ai încă 2. 3. Așa, așa. 4. Ok. Hai număr. 1, 2, 3, 4. Ok, good. Da. Nu 5. Nu 5. Da. Pune bine capacul. Ok. Hot. Acum așa. Ok. Acum punem apa. Sconerul. Nu, hai că punem mami apă de aici. Nu, nu, Pun un pic. nu, Toma. Dar pui numai un pic. Ok. Hai. Gata. All done. Da. Hai. Sus. Pune sus. Și amesteci. Da? Și mami scoate lăpticul. Deci ce facem noi? Ciocolacul pic. Ok. Good. Acum punem pic. Ah. Punem. Trebuie să-l și încălzim, nu, mami? Da. Hai, amestecă. Așa, hai să-l punem la micround, da?